Rugați-vă pentru noi, fraților, să supraviețuim, că e nasol. Bine, pe când vedeți voi clipul, ori ne-am revenit, ori suntem îngropați și mâncați de vierni deja, că durează până postăm noi clipurile astea. O să fim incinerați și aruncați în mare până atunci. Nu-i bine, tot rugați-vă pentru sufletul nostru. Hai să mergem, că nu mai putem. Și iată că avem prima 1000 de kilometri făcută de când a fost resetat la 200.000. Ha, ce tare! Nu, hai să vedem. Da. Ce avem pentru virusache? Avem gulaș. Încercăm să-l omorâm cu paprikaș. Am făcut-o din aia și am zis că virusul să se ducă în măsa. Da. Salutare! Viața bună, dragilor, din ziua 36. Tot bolnav încă. O idee, zic eu mai bine, sper să fiu mai bine. Azi noapte am dormit ok. Am mai transpirat, în halul ăla am avut frisoane, dar uite că mă iau acum, înainte de plecare, tot îs ud. Astăzi este ziua 36, cât august? Cred că 7, stați-mă un pic, fraților, 7 august, da. 7 august deja. Ultimele 2 nopți le-am petrecut aici, lângă Uslar, la 3 km. Astăzi avem de mers până lângă Calsure, mai exact în Haina. Mergem la fratele meu, stăm 2 nopți și la el. Și alegem ruta un pic mai lungă, avem 2 variante. 380 de km prin Frankfurt, vreo 7 ore 20 și tot 7 ore 20 ocolire pe lângă Frankfurt, 430 de km. Prefer să fac 50 de km în plus, dar să nu trec orașe mari. O să fie cald, deja se încălzește. Ne-am obișnuit cu cele 20-22 de grade. Iar acum trebuie să ne adaptăm la 25, 28, 30 de grade. Am uns lanțul, am dus toate bagajele jos din cameră. Urmează să ne îmbrăcăm, să plecăm. Sperăm să fie o zi faină. Și rămâneți cu noi, că nu știu, vă arătăm ce se întâmplă pe drum. Nu promitem că o să fie un episod interesant, dar așa e în aventură. Cu bune, cu rele. Ora 8:45. Suntem aici în localitatea asta de lângă Uslar. 20 de grade, chiar vreme bună. Ne așteptăm la ceva ploaie pe după masă, dar s-ar putea să scăpăm, vedem. Eu am dat o bomboană din aia de gât și am luat ieri la farmacie. Vedem cum o fi astăzi. Mamă, ce atmosferă frumoasă avem de dimineață. Wow! Eu cred totuși că traseul de astăzi o să fie fain. Că în mare, așa cât m-am uitat pe hartă, îmi arată a fi totul curbat în zone din astea de pădure sau trecem dealuri. Cred că o să fie frumos ca peisaj, ca drumuri în general. Am tot zis, Germania cam asta este. Dealuri, câmpie, pădure. Dacă ai noroc, prinzi și drumuri din astea așa curbate. Ce perfect e asfaltul, impecabil. Calitate ridicată. Ne-am oprit să bem o cafea și să mâncăm un sandwich. Și o ciocolată caldă și ceva gogoșei. Am stat aici aproape jumătate de oră. Îi dăm bătaie. Avem pe astăzi deja 60 de kilometri făcuți, mai avem 380. Haida, la drum cu noi! De aici pe puiul, mă. Ui, man. E gata de drum, abia așteaptă. Deci chiar avem zone faine. Drumuri micuțe, sătulețe. Superb! El e medicamentul nostru. Noi străbatem acum Germania rurală, cum ar veni, și întâlnim destul de multe
tractoare și tot felul de utilaje din astea agricole care îngreunează puțin traficul prin zonele astea. Oamenii își muncesc terenul. Și iată că avem prima 1000 de kilometri făcută de când a fost resetat la 200.000. Ha, ce tare! Bă, râdem, glumim, dar eu chiar îi fac revizia la 1000 de kilometri. Am chiar la 1000, o fi vreo aproape 1400. Că am decis până la urmă la fratele meu aici lângă Karlsruhe să-i schimb uleiul. Că v-am zis că noi inițial când am plecat de acasă am crezut că o să facem vreo 7-8.000 de kilometri în total. Și deja acum am aproape 9.000, deci până ajung la cazare, la fratele meu, o să am peste 9.000 de kilometri făcuți în tura asta. Uleiul l-am schimbat cu 1000 și un pic de kilometri înainte să plecăm, deci o să aibă 10.000 și ceva uleiul. Știu că cartea la Honda, la Transalp, zice că poți să mergi liniștit 12.000 cu el. Noi cred că o să depășim, poate facem 12-13.000 de kilometri în toată tura. Așa că l-am rugat să îmi comande 4 litri de ulei de Eneos 1040 sintetic, un filtru de ulei și mâine o să schimbăm uleiul. V-am zis, nu cred că ar fi pățit nimic dacă m-aș fi dus cu uleiul ăsta din el, oricum trebuie să-i completez, tot la 1000-1500 de kilometri bag vreo 2-300 de mililitri, dar prefer să-l schimb, că e mai bine așa. Cam tot la 50-60 de kilometri maxim trebuie să facem câte o pauză. E extraordinar de cald, e trecut de ora 11 și avem câte 27-28 de grade. Foarte cald, eu fier pe interior, iar am început să transpir și să mi-a să baula de mine. Și efectiv mi cald la gât, la toate astea, trebuie să ne oprim, ne mai aerisim un pic, mai sugem o bomboană de aia de gât. O fi cumva, mai e mult, mai 310 km. Deci azi chiar trecem prin zone din astea faine. Chiar îmi place. Și aici e și mai răcoare un pic. 24-25 de grade, nu avem 28-29. Trec și kilometri așa încet, încet, mai 260. Mai mergem un pic și iară ne oprim, mai facem o pauză, mai bem o gură de apă. Asta este, îmi pare rău că nu avem mare lucru ce să vă mai arătăm zilele astea. Dar nu peste tot ai ce face, ce material. Zile în care doar trebuie să parcurgi kilometri și să înaintezi. Uite ce localitate în Haubach. Limită de 50 pe coborâre. Satele astea micuțe ale lor. Ce dubiță faină. Uite ce drăguțe sunt casele astea. Avem și un tractor. Oare vine ceva? Nu văd. Absolut nimic. Bun. Uite ce frumoasă e zona. Văcuțele se odihnesc. Buy me a coffee, cumpărați-mă cafea. Nu știm exact unde suntem prin Germania, dar am văzut un supermarket din ăsta mic, un Netto, niște roșii, șuncă, pituță, trebuie să mâncăm, să mai stăm un pic, iar cald. Asta e, deja m-am obișnuit, nu mai. Dacă crap. Te-ai mere gura la omul ăsta. Eu nu, ce să mai zic, nu mai pot de rău. Asta e. Au apărut trenul lângă noi. 90 la oră. 95
95 la oră, cam 90 la oră merge el. Eu acum am 100 pe ceas, real cam 95. 70 la oră, cam aici semafor. A trenul. Și prin Germania poți găsi rute faine. Toată chestia e să debifezi autostrăzile și să lași să te ducă pe drumurile astea așa mai rurale. Uitați cât e de frumos. Și chiar e faină zona. Așa venim deja de azi dimineață. Ora 1. Și am făcut 225 de kilometri. Mai avem alți 215. Plecați un pic mai din timp. Dacă vă programați vreo 350-400 de kilometri pe zi, e suficient. Și chiar vă plimbați prin zonele astea faine. Ne tot intersectăm cu trenul ăsta deja de câțiva kilometri. Mergem așa împreună, paralel. El când e pe stânga, când e pe dreapta noastră. El trece podul ăla metalic acolo. Am mai făcut o scurtă pauză după 270 de kilometri făcuți. Mai avem încă 170. Deja e foarte cald afară. Iasmina are febră, fierbe capul. Eu în continuu transpir. 29 deja de grade afară. Rugați-vă pentru noi, fraților, să supraviețuim, că e nasol. Bine, pe când vedeți voi clipul, ori ne-am revenit, ori suntem îngropați și mâncați de vieren deja, că durează până postăm noi clipurile astea. O să fim incinerați și aruncați în mare până atunci. Nu-i bai, tot rugați-vă pentru sufletul nostru. Hai să mergem, că nu mai putem. Am plecat de la benzinărie. Ne amenință și ploaia. Uitați-vă și voi ce-i în față. Hai că scăpăm noi cumva și de aia. A fost cât pe aici. Uitați-vă ce-i în dreapta noastră. Păi aerian, cred că 5 km până acolo. Noi ca norocul mergem în stânga. Ai, deci uitați-vă ce e în dreapta acolo. Hai că scăpăm și de data aceasta. Mi-a trecut glonțul pe la cap. Mai avem o oră, 50 de kilometri până la Haina. Și începe să se aglomereze treaba, iasă oamenii de la lucru. E ora 4:30 acum și de la 4 au început drumurile să se aglomereze. Am mai trecut peste ceva poduri din astea, viaducte, autostrăzile sunt aproape blocate. Noi deocamdată înaintăm relativ bine. Am prins din sens opus cozi mai mari, dar deocamdată pe partea noastră a fost ok. Noi niciunul nu suntem bine. Acum tot stăm și ne gândim că eu trebuie să vorbesc serios cu fratele meu să vedem dacă ei vor să rămânem la ei, că e cât se poate de evident că îi vom îmbolnăvi. Iasmina fierbe de căldură de când am plecat, adică nu chiar de când am plecat, dar de câteva ore bune. Eu efectiv tot drumul doar am transpirat. Bun, îs 30 de grade afară, dar nu-i senzația aia de căldură, de cald, e senzația aia când arzi dinăuntru, din interior. Trebuie să vedem ce facem și cum facem. Deci un singur lucru pot să zic despre semafoarele de aici: bată-vă Dumnezeu cu semafoarele voastre.
Deci efectiv pleci, se face roșu, te oprești. Pleci în următorul, se face roșu, te oprești. Așa venim deja de o grămadă de semafoare. N-am mai filmat că nu mă pot abține să nu încep să vorbesc buruienos. Aici pe sătulețele astea din Germania începe slalomul. Parchează ăștia intenționat, ba pe stânga, ba pe dreapta, ca lumea să meargă încet, cu limită de 30 la oră. Pun 2-3 mașini aici, 2-3 mașini acolo, o mașină aici, o mașină acolo. Uite, efectiv sunt făcute locuri de parcare, uite, una aici, una aici, special gândite să te facă să mergi super încet. Ce case interesante sunt satele astea micuțe, uitați-vă aici. Toate sunt stilul ăsta așa. Dar oricum asta cu parcările, deci asta e nebunie curată. A avut mintea odihnită ăla care o gândit-o. Să te pui tu intenționat să parchezi o mașină aici, una acolo, una aici, una acolo, să faci tu slalom. Și n-am apucat să filmez, dar să vedeți intrările în localitate. Efectiv, îți puse baricade, zici că din alea când mai vedeți la război, știi? Când te pune să faci slalom așa. Da. Uite, uite ieșirea din localitate, ce vă zic, nu? Uitați aici. Automat din partea alaltă intrarea. Da? Uite-te. Cum se face așa ceva? Uite-te cât îți de nebuni ăștia. Uite. Vai. Uite că aici avem 27 de grade și putem să ne luăm haina. E blană. Uite că și aici limită de 30 la oră între ora 10 seara și 6 dimineața. Ce frumos e sătulețul, eh? Ce ziceți, vă place? Unde își duce viacul fratele meu, uite aici. Ce rustic. Hai că nu pot să las așa. Stai că trebuie să mă întorc, să las înclinat invers, că nu-mi stă. Uite, ce ai acolo? Am făcut loc așa. BMW-ul. Poți să-l dai jos scurt? Imediat, da. Hai să mă întorc. Aveți unde să ne carantinați? Da? Aveți unde să ne carantinați? În pivniță. Suntem varză, mă. Uite, și scaunele. Aha. Ai picheți? Nu, hai că partea bună e că băgăm în garaj. Eu am încercat să mă maschez un pic, dacă ajută, ajută, dacă nu, asta e. Măcar încercăm să ne protejăm pe cât posibil. Să lăsăm și lucrurile și toate aici în garaj. Da, bine o fi. Nu ne țucăm pe bot. Ce ai găsit, crăpăturile? Hai, Las că astea să le filmez eu fain cu aparatul la un moment dat, o să le arate la oameni. Astea toate, nici nu le vedeți acum pe cameră. Tot e așa. Să ai grijă să... Nu, hai să vedem. Da. Ce avem pentru virusache? Avem gulaș. Încercăm să-l omorâm cu Gulaș. paprikaș. Da. Paprikaș la gulaș. Am făcut-o din aia și am zis că virusul să se ducă în măsa. Da, gata. E bun, poftă bună. Poftă bună. Vrei să te las aici? Nu, stai liniștit. Cum ai zis astăzi? Ce? Wherever you go, whatever you do, you know your right looks through and find the fall in you. I'm falling for you, whatever you do.
Finito, dragilor. Încheiem și ziua 36. Astăzi am depășit cei 9000 de kilometri deja pe drum. Mâine urmează schimbul de ulei pe care nu l-am programat inițial, dar mi-a găsit Eneos-ul pe eBay. Pe ce ai găsit? Pe Amazon. Pe Amazon. Aici în Germania nu se găsește Eneos, nu știu de ce, e foarte greu. Și cam asta a fost pentru astăzi. Suntem relativ bine. Iasmina e un pic cu febră 37, dar își revine și ea, că n-are de ales. Și ne punem să mâncăm, după care la somn. Mâine îi joi. Mâine poate mergem până la Louise să vedem ceva echipamente, măcar să le probăm. Mai avem și ziua de vineri și abia sâmbătă plecăm de aici. Ei pleacă spre România, noi plecăm spre Elveția. Fiecare în treaba lui. Mulțumim frumos că ne-ați urmărit, știți ce aveți de făcut, un like, un comment, să vă abonați și dacă doriți să-i donați o cafea, Da. că mâine își face de aici de la aparat, nu-i trebuie, dar pe când plecăm are nevoie de cafea și ne revedem curând. Sper sănătoși!